mulțumesc tuturor pentru că v-ați făcut timp într-o perioadă așa aglomerată să fiți astăzi alături de noi. Eu sper că o să avem o zi în care o să fie atât interesantă cât și valoroasă deopotrivă și pentru că văd chipuri cunoscute și mă bucur foarte mult să le văd în sală, dar văd și chipuri pe care încă nu le cunosc, nu ne cunoaștem reciproc. Aș începe prin a povesti un pic, foarte pe scurt, despre cine suntem noi la Inspiration. Și să vedem, o să avem și o prezentare foarte scurtă. Noi suntem un ONG cu o prezență națională, cu o echipă cu oameni dedicați și pasionați de ceea ce fac, care lucrează cu entuziasm spre a ghida tinerii să devină, tinerii, copiii, adolescenții, să devină adulți echilibrați în societate. Și avem programe recunoscute de Ministerul Educației, ne bucură foarte mult lucrul acesta, ne bucură și faptul că în decursul timpului am câștigat mai multe premii cu proiectele pe care le-am conceput și le-am implementat. Și mă gândesc că acum ar fi cazul să dau un click. Până în momentul de față am educat mai bine de 53.000 de copii și adolescenți din toată țara. Suntem foarte, foarte bucuroși de aceste cifre. Și avem o bază consistentă de școli cu care lucrăm la nivel național. În programele noastre abordăm teme actuale pentru societatea noastră, de la educație digitală și media, sănătate și well-being, angajabilitate și sustenabilitate. Ca și beneficiari ai Inspiration, avem copiii și tinerii din instituții de învățământ, avem profesorii, avem copiii ai angajaților din companii și părinții care își doresc să-i susțină cât mai bine pe copiii lor. Noi ne-am asumat în proiect că o să lucrăm cu 5.000 de copii, că o să educăm 5.000 de copii din 50 de școli și licee și, de fapt, s-a întâmplat să educăm și să lucrăm cu 7.000, aproape 7.000 de copii și liceeni din 150 de școli și de licee. Și aș vrea să-i mulțumesc, Hana este astăzi alături de noi, aș vrea să mulțumesc ProTV pentru că ne-a acordat această încredere să implementăm acest proiect complex. Mulțumim mult, Hana și ProTV. Mulțumesc. Bun, v-am zis și fun facts. O să vă mai povestească pe parcurs colegii mei care au fost traineri în proiect și care au fost project manager, o să vă mai povestească detalii despre lucrurile concrete din proiect, dar a fost un proiect care ne-a emoționat foarte mult pentru că este foarte mare nevoie și a fost o foarte mare receptivitate din partea atât a copiilor cât și a profesorilor și a părinților lor. Bun. Acum, mai departe, aș vrea să vă spun pe ce ne vom pune noi focusul în 2026 și, bineînțeles, că unul dintre proiectele pe care îl avem în focus este, se face declinarea. Cele 3 teme pe care le-am abordat în acest proiect se vor declina într-un proiect de dezvoltare a capacității și reducerii fake news-ului, proiecte de siguranță online, reducerea dependenței de ecrane și educație digitală. Acum, dacă vă întrebați unde ne desfășurăm noi activitatea, să știți că ne puteți găsi în contexte precum proiecte educaționale în școli, în grădinițe, în facultăți, ateliere în săptămâna Altfel, săptămâna Verde, ateliere la evenimentele pentru copii. Aici sunt niște imagini de la un eveniment cu Itsy Bitsy din Parcul Tineretului, tabere urbane și conferințe. Și în final aș vrea să vă fac o urare pentru ziua de astăzi. Sper ca ziua de astăzi să vă aduc o emoție pozitivă. O să petrecem împreună câteva ore și sper să vă lăsați inspirați de oamenii buni și smart care ne vor fi speakeri astăzi și nu numai, și de ceilalți oameni participanții cu care veți relaționa.
și sper să găsiți, nu știu, niște perspective noi poate, astfel încât să vă simțiți îmbogățiți la final de zi. Vă mulțumesc foarte frumos, o conferință inspirațională să aveți!